Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să restricționezi un cont de Facebook Messenger. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Dacă vreodată cineva te-a deranjat, te-a sunat de foarte multe ori pe Messenger, ți-au dat foarte multe mesaje și tu nu vrei să-l blochezi, ai opțiune de a-l restricționa fără ca el să fie blocat. Cum o să facem asta? Bineînțeles, o să mergem pe contul nostru de Messenger. Da, o să mă duc la acest cont pe care l-am eu de tutoriale. În momentul în care noi am intrat pe acest cont, o să apăsăm pe butonul de i de sus din partea dreaptă, iar apoi să mergem în zona restricționează, da? O să apăsăm aici, iar în momentul de față acest cont este restricționat și nu o să-l mai vezi deloc pe Messenger. El în momentul în care te va suna sau îți va trimite mesaje, tu nu o să vezi acest lucru și nu vei mai fi deranjat niciodată de el, până, bineînțeles, îi vei elimina restricția, da? Cum se elimina acea restricție? O să facem într-un alt tutorial data viitoare. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!